Astăzi o să fac niște lucruri pe la lumea mea din Minecraft. Deci, da, v-am arătat că am făcut o casă și o bază super. Nu știu zis de dragone, dar acum mi-a crescut ghestrul. Și ca să crească mare, eu vreau niște snowballs. Logic. Aștept. Doar vorbeam cu verișoara mea, s-a trezit la 9 dimineața, nu știu cum, da, s-a dus la plimbare, dar e foarte rar. Eu nu cred că am văzut-o să se trezească, dar acum îmi trebuie un squid. Un squid arino. O să vedeți voi mai târziu în video de ce îmi trebuie. Bun. Cum o să mirim foarte departe. Și am dat pe pismul ca să nu mor și ca să nu mi se ducă hungry. Da, anyways. Vă văd când am găsit un snow biome. Pa! Păi n-am găsit un snow biome. Da! Am găsit un cherry grove. E fine cherry grove. Lasă că îmi trebuie doar un sapling între... Vin înapoi aici. Am găsit un jungle biome, acum mă duc înapoi. Cred că mi-a crescut ghastling-ul. Da, așteptați. Bun, am ajuns înapoi. Da, deci m-am dus să mă spăl pe dinți. Am folosit tripaste ca să nu merg la dentist. Mi-e frică de dentist. Nu cred că o să mai găsesc un baia niciodată în viața mea, lol. Păcat. Poate pot crește iesul la cumva. Eu nu știu. Da, nu mă întreba de ce se buiesc.
duc să iau niște clei. Fiu, în sfârșit am găsit niște clei. Cât de greu. Taia, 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 wow! Atât. Adică nu, mai întrebe un clay. I found clay. Bun, hai să ne ducem înapoi la villagers. Bun, am ajuns înapoi în brace. Piau. Oh, man. Urăsc villagerii. Ce să testez atunci? E gratuit. Ce să stau persoana? Stone cutters. Urăsc villagerii, urăsc cei din Minecraft. Oh my god. Haide, da. Bun, acum așteptam. Stone cutter complet. Vedem dacă avem niște stone. Așa, bun. Și în sfârșit. Bun, stai să pun asta undeva. Bun, am pus. Da, îmi trebuie destul. Vin imediat. Broce. Oh my god. Oh my god, mi-a crescut. Bun, da, un compas. Ok. Place să vorbesc încet. Și asta drăguț. Oh my god. Eu o las. Oh my god. Găsesc o pește, dar vin imediat. Oh my god, am găsit restul. Oh my god. Cât de greu. Asta în sfârșit am găsit. Ce mă iau.
E bun, cum o să mă duc la Ciupachiki pam, un furș, izbârzi, după aceea e. Oh my god! Cum putem să facem un compas? Doar două. Trebuie două. Yeah! Ok, bun. Așa, bun. O să merg cu compasul acasă. Bun. Dar acum o să fac o casă nouă. Oh, mi-ai dat o casă. O mă duc o țără afară. Așa. O să ia niște materiale. Așteptați, o să dureze mult. Am venit înapoi. Lubeniță. Am mâncat lubeniță. Bun, acum hai să facem casa asta. Oh, ce cute. Anyway. Așa. Da, o să dureze mult până acum. Da. Deci, da, așteptați. Bun. Baza nu o să fie. Da. Nu o să iau iarba de aici. Logic. Bun. Cum să facem de aici sus? Lucrurile 1, 2, 3. Și ai bine? Nu-i bine, păcat. Așa. Așa și așa. Unde sus vreau să fie? Adică nu poate mai fac în sus. Da, sigur mai fac în sus. Bun. Cum am fac așa? Bun. Știi de ce nu pun asta aici? Bro, de ce Așa. Fine. Bun. Oh, crescut și el. OMG. Cât e drăguț. LOL. E drăguț. Oh, nu. E drăguț. Am. Nu nimic. Bun, face. Da. Bun. Bun. Pe asta.
Yeah. Yeah, ok. Nu-i nimic. Da, bine. Bun. Bună, bună, bună. Bun, acum trebuie să mai luăm lemn, din păcate. Trebuie mult lemn. Și știți ce o să fie acoperișul? O să fie piatră, că dacă ploaie și fulgeră Minecraft, nu vreau să mie casa foc. Așa, 26. Bun. Bun, bun. Bun, a terminat. Acum trebuie să facem pe jos podeaua. O să fie mai ușor. Trebuie.
stack de lemn de ăsta. Eu nu să craftez în plank-uri. Deforestation. Nu? Na, exul meu o să se spargă. Oh, da, nu cred că îmi trebuie un stack, cred că e destul. Tot de lemn. Cât de mult ne iau. În sfârșit. Așa, bun. Bun, cred că e destul lemn de ăsta. Sigur avem destul. Nu. În centru. Oh, no. Oh my god, play Minecraft. Nu știu dacă e cu fulgerul, să vedem. Sper că guesturile mele pe toți nu o să fie de fulger. A fost găbe, o să le iau. Anyways, am terminat aici. Acum am trebuie niște leather. Că știu unde să craftez. Pow. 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 No. Sick mau. Deci atât a fost pentru videoul ăsta. Abonați-vă la canalul meu și pa! Aveți o zi bună!